informații incendiare vin chiar acum din Casa Iubirii și în acest material vorbim de ce este Patrick atât de gelos pe fostul iubitei lui Bianca, despre o posibilă descalificare a unui concurent cu tupeu Maxim și despre plecarea Alexandrei din emisiune, dar și despre alte informații despre ceilalți concurenți, așa că rămâneți până la capăt să nu ratați întrebarea cheie. Vă rugăm să dați like, share și abonare, nu vă costă nimic, însă ne ajută ca adevărul să ajungă la toată lumea. Am asistat zilele astea la un teatru pus în scenă de Bianca și Patrick. Relația lor, în loc să fie bazată pe iubire, pare mai mult că stă într-un fir de ață și e plină de gelozie și neîncredere. Dacă Bianca plânge la fel de des pe cât respiră, Patrick pare că ar vrea să dispară toți bărbații din univers și să rămână doar el în fața Biancăi. Acum totuși am înțeles de ce este atât de gelos pe fostul Biancăi, Alin. Acesta este un om de afaceri de succes și, după cum se vede, se ocupă destul de mult și de fizicul lui. Asta ne aduce aminte că Bianca i-a spus într-o zi lui Patrick să mai meargă și el pe la sală. Patrick a explodat pur și simplu în edițiile din Casa Iubirii de vineri și sâmbătă. O asemenea gelozie ar trebui să fie tratată, iar dacă e teatru, mai bine să înceteze amândoi pentru că se fac de râs. Dar ce mai contează dacă la final pleci cu banii din premiul cel mare? Acum să vorbim despre plecarea Alexandrei din emisiune. Mulți consideră că asistăm acum la ruperea cunoașterii dintre ea și Denis. Era previzibil că asta se va întâmpla. Așa că fata are de ales. Ori se orientează către cineva, ori își face bagajele și se întoarce de unde a venit. Mai exact, pentru a rămâne în emisiune, este vital pentru ea să se agațe de cineva. Doar că nu prea prezintă interes pentru ceilalți. Fata face orice pentru a mai sta în casă, așa că va începe să se apropie din nou de Gagi. Oare va pica el în capcana ei? Acum să vorbim și despre o posibilă descalificare din emisiunea Casa Iubirii a unui concurent care a trecut de foarte mult timp măsura. Aici vorbim de Robi. Voi să spuneți ce a mai făcut de data asta. Nu puține și parcă șirul problemelor pe care acesta și le face singur nu se mai sfârșește. Dacă pentru anumite atitudini din casă a fost mereu iertat de Andreea Mantea, de caftelele din afara show-ului stafful s-a făcut că plouă, acum băiatul a rostit niște cuvinte care dau de gândit. După ce a avut un mesaj de genul Doamne, dacă e să nu fie cu mine, atunci să fie cu tine, Robi a vorbit la adresa unei alte persoane făcând referire la viol. Da, ați auzit bine, cel căruia îi se adresează este chiar persoana cu care acesta se va lupta în gala RXF din 20 noiembrie. Eu te bat și șeful meu te violează.